și îți va spune așa: ce faci mâine seară? Nu vii și la noi. Când fratele seară m-a invitat aici la voi, nu mi-am dat seama de cuvintele care mi le-a spus, dar astăzi când stăteam acolo unde suntem găzduiți, mi-au venit în minte cuvintele fratelui care au fost aceleași cuvintele pe care fratele le-a avut pentru mine în Docei și a spus: fratele, ce faci mâine seara? Mă vii și la noi. M-am gândit, a zis omul Domnului să te duci. Acum, fraților, nu știu de ce Dumnezeu a vrut să fiu seara asta aici cu voi. Nu știu de ce Dumnezeu a îngăduit să stăm la închinare în această zi cu voi, dar știu un lucru și îl cred din toată inima. Sunt unii aici între voi și să știți că nu vă cunosc. N-am vorbit cu fratele nimic. Dar îmi spune Duhul Domnului că sunt unii care sunt bolnavi de o boală aici. Și dacă zic în seara asta, Domnul să lase vindecare, cu toată inima să spuneți amin. Amin. Știți că e vorba de vindecarea trupului, toți am vrea să ne vindece Domnul, da? Nu ascultați-mă. Este o boală grea, fraților, care a intrat în biserica Domnului, mai ales după Revoluție, că înainte de Revoluție nu prea era boala asta. Dar după Revoluție încoace, a intrat boala asta în biserică între pocăiți, a ajuns până și la învon. Și ea se cheamă nemulțumire. Ea se cheamă cârtire. Și vă mărturisesc că eu om în multe case. Am ajuns în multe biserici, în multe familii. Dar să nu spun un procent. 9 pocăiți din 10 cârtesc. Cum e, frate? Greu. Fraților, vă spun înaintea Domnului. Eu trăiesc de 34 de ani fără anul 2000. O să vă spun în seara asta foarte scurt cum. Dar vă spun înaintea Domnului, când văd pocăiți binecuvântați de Domnul, din călcâie până în creștere, și când aud cuvântul ăsta din gura lor, e greu, frate, parcă am așa un mod în stomac. Dar nu ți-e frică ție de Dumnezeu să scoți pe gura ta cuvântul ăsta, e greu. Dar de ce e greu? Că ți-a dat Dumnezeu casă, masă, familie, copii, ți-a umplut Dumnezeu masa de binecuvântări și mâncarea ta o rogi la gunoi. Că vii la adunare pe picioarele tale. Că te duci acasă, te pui la masă și îți duci singur lingura la gură, de asta e greu. Nu! Pe gura ta, frate, care ești mântuit de Dumnezeu, a trebuit să fie numai laudă în fiecare zi. Dar numai laudă în fiecare zi. Că știi ce faci, frate și soră? Știi ce faci? Nu-ți dai seama. Când cârtești, îl faci pe Dumnezeu mic. O să zici tu, cum așa? Păi da, când spui, Doamne, oare pe criza asta, vei putea tu să pui pâinea pe masă la copiii mei? Și vă treci la poate Dumnezeu, frate. Foarte scurt, pentru cei care n-ați fost aseară, vreau să vă spun că Dumnezeu a lucrat în viața mea ca o încurajare. Știți? E așa de ușor să vorbești, spuneam și aseară, așa de ușor să vorbești despre Dumnezeu lui Avram, Isaac și Iacov. Și așa de greu să vorbești despre Dumnezeul tău. Și oamenii asta vor să vadă în noi. Ceva ce ei n-au. Știți ce m-am gândit într-o zi? Stăteam pe banca bisericii și m-am gândit așa. Ce n-are lumea? Două lucruri, spune Biblia. Fiți atenți. Cântăreți au și ei, să știți. Și cântă mai bine ca noi. Vorbitori au și ei. Nu de mult am ascultat pe Obama la un discurs. Eu am făcut școala biblică, dar vă spun, cum a vorbit omul ăsta, cu introducere, cu cuprins, cu încheiere, homiletic, mai bine ca orice predicator. Au și ei vorbitori. Au și ei cântăreți. Case au și ei, nu? Au. Bani au și ei, mai mulți ca noi. Au de toate, nu mai știți ce n-au, vă spun. Spune, ascultați acum. Spune ce din timpul Domnului. Că Domnul Iisus le vorbea, nu ca învățătorilor, ci ca unul care are... Auziți? Eu am observat și cred din toată inima că dacă lipsește ceva din biserică, și ce lipsește? Mulțumirea și puterea.
Oamenii sunt plini de nemulțumire și sunt goi de putere. Așa întâi de a spune ceea ce Dumnezeu mi-a pus pe inimă să vă spun, să cânt o strofă dintr-o cântare care mie îmi place tare mult și de ce îmi place cântarea asta? Că ea mi-arată locul meu. Ascultați-vă cum spunea. Sunt un bulgăr de pământ, sunt un strop de rouă soare, și cu cât mă văd mai bine, cu atât tu te vezi mai mare. Și cu cât mă văd mai bine, cu atât tu te vezi mai mare. Căci tu, Doamne, mi-ai făcut o fereastră către Tine, cu cât sunt mai nevăzut, cu atât tu te vezi mai bine. Cu cât sunt mai nevăzut, cu atât tu te vezi mai bine. Deci sunt două feluri de ferestre. Două feluri de geam. De geamul ăsta simplu prin care vezi afară, vezi tot prin el. Și mai e geamul la mat, uite cum aveți aici, vedeți? El e frumos, e cu model, dar nu vezi nimic prin el. Observați ce spune poetul. Căci tu, Doamne, m-ai făcut pe mine, omul, o fereastră către Tine. Cu cât eu sunt mai mic, mai nevăzut, mai neimportant, cu atât tu te vezi mai mare. Frații mei, să ne ferească Domnul de un singur lucru când suntem în casa Domnului. Și de ce? Să luăm locul Domnului. Că sunt unii, și am întâlnit mulți ăștia, care au impresia că fără ei nu se face nimic. Dar se face. Fără Duhul lui Dumnezeu nu se face, adevărat. Dar fără tine și fără mine se face. Care Dumnezeu bărbați și femei care îl ascultă 100%? Și locul din mijloc e unul singur. Iisus Hristos. Ce spune Biblia? Oriunde sunt 2 sau 3 adunați în numele meu, eu voi fi în mijlocul. Ai auzit? Nu în spate, nici la învon, în mijlocul lor. Deci locul din mijloc a Domnului Iisus, mărit să fie numele Lui. Foarte scurt vreau să vă spun cum Dumnezeu a lucrat în viața mea. În urmă cu mulți ani Dumnezeu a îngăduit să trec printr-o încercare și în urma acestei încercări Domnul a hotărât că trebuie să trăiesc această viață fără amul două mâini. M-am născut în Oșova, un oraș lângă Văile Herculane. Bunica mea a început să meargă la adunare. Ne-am luat și pe noi copiii, pe mine și pe fratele meu. Am intrat în casa Domnului, am ascultat Cuvântul Domnului. Cuvântul Domnului a fost sădit în inima noastră, numai că bunica mea s-a lăsat de biserică, de adunare și n-au trecut decât 3 luni de zile de când bunica mea s-a lăsat de adunare, de jurința făcută Domnului. Și atenție aici, frații mei, că avem de învățat. E grav când faci o jurință înaintea Domnului și te lași de. Bunica mea s-a hotărât să se pocăiască, a zis că se pocăiește, a făcut o jurință înaintea Domnului și s-a lăsat. Și n-au trecut decât 3 luni de zile de când bunica mea s-a lăsat de biserică. Pe data de 13 august 1980, aveam 10 ani, mă jucam cu copiii de vârsta mea pe lângă un transformator de curent prin care trec peste 20.000 de volți. M-am urcat la 4 metri înălțime și de acolo am căzut și în cădere m-am prins cu mâna stângă de împământare și cu mâna dreaptă de firul de curent. Curentul a intrat prin mâna dreaptă și a ieșit prin mâna stângă. A carbonizat, adică a ars până la os mâna prin de a intrat și a ars până la os mâna prin de a ieșit. M-a aruncat de la 4 metri direct în cap pe ciment și toți din jurul meu au crezut că a murit, dar atunci când toți au zis că a murit, a fost unul singur care a zis să
să trăiască, mărit să fie numele Lui. Și când Dumnezeu din ceruri vorbește, frate, să știi, cuvântul Lui se împlinește. Când vorbim noi oamenii, de multe ori nu se împlinește. Dar când vorbește Dumnezeu, vorbește cu da și amin. Cineva m-a luat pe brațe, m-a dus în grădina unui vecin și acolo m-am îngropat în risip până la gât. Când te electrocutezi la o tensiune mare, curentul rămâne în trupul tău, în corpul tău, până ești acoperit cu pământ sau nisip și abia atunci se scurge. M-am îngropat în nisip până la gât și abia atunci curentul din trupul meu s-a scurs în pământ. M-am dus la spital la Oșva, unde m-am născut. De acolo m-am trimis la Timișoara. Și aici, directorul Spitalului de Copii de la Timișoara s-a uitat la mine și la părinții mei și au spus așa: ce rost are să trăiască? Puneți-l într-un pat și lăsați-l acolo să moară. În 24 de ore va muri. Nu va putea să muncească niciodată, va fi o povară pentru familie. Ce rost are să trăiască? Puneți-l într-un pat și lăsați-l să moară. Și m-au pus oameni buni într-un pat și au așteptat să moară. Dar spuneam și aseară, spun și acum, ascultat. Mama mea care m-a născut, când m-a văzut pe patul morții, a dat fuga într-o biserică din Timișoara, a căzut în mijlocul bisericii și a început să se roage cum a știut ea. Imaginați-vă o femeie la 30 de ani cât avea mama mea, care nu știa să se roage. Știți cum omul se roagă? Numai când e la necaz. Mai nou și pocăiți. Când ajung în șomaj, atunci se roagă. Până atunci nu prea. Mama mea niciodată nu s-a rugat de mine. N-a trecut prin necaz. Dumnezeu a ferit. Și mărturisea ea. Nu știam să mă rog. Nu știam ce să zic. Și a început mama mea să se roage acolo în biserică, cum a știut ea. Și omul Dumnezeu, păstorul, s-a oprit din predică. A închis Biblia. S-a dat jos de la amvon. S-a dus în mijlocul bisericii lângă mama mea. A pus mâna pe ea. Și i-a spus așa: femeie, copilul pentru care tu te rogi nu va muri. Că ce însuși tu ai vrut să-l omori încă din pântecele tău, dar eu nu te-am lăsat. Fraților, când a auzit mama mea asta, s-a prăbușit. Era secretul vieții ei. Era lucru pe care ea credea că nu știe nimeni din lumea. Au trecut mulți ani până eu am aflat într-adevăr, când mama mea a fost la Ride cu mine, a luat toate medicamentele din lume, a făcut tot ce se poate face, să facă avort și n-a putut. Și Duhul lui Dumnezeu, omul lui Dumnezeu, a descoperit-o în mijlocul bisericii după 11 ani. Și a zis: tu cu mâna ta ai unde să-l omori. Du-te că acest copil nu va muri, că ce am un plan de împlinit cu el. S-a ridicat mama mea de pe genunchi, încredințată că Dumnezeu i-a vorbit. Atenție! Când Dumnezeu vorbește, El descoperă taina inimii. Atenție, mama! S-a ridicat mama mea de pe genunchi, s-a dus la spital, a intrat în cabinetul doctorului și a spus: am fost la biserică și Dumnezeu mi-a vorbit că acest copil nu va muri. Și a trecut o zi, 2, 3, 4, după care lor trebuia să mor în 24 de ore. Au trecut 4 zile și nu s-a întâmplat nici la 5 zi. Ascultați. A trimis Dumnezeu acolo în spitalul nou. Și îmi place să spun cuvântul ăsta. Un om trimis de Dumnezeu. Și omul ăsta nu era cineva oameni bun decât fostul director al spitalului, care a ieșit la pensie numai cu 3 luni în urmă. Dar vedeți cum face Dumnezeu? Mi-a dat pace, mi-a dat liniște, mi-a dat somn, mi-a dat odihnă, până l-a trimis acolo. El m-a operat, el m-a salvat. Acest om trimis de Dumnezeu. Fostul director al spitalului. Și m-am gândit eu așa. Omul ăsta pe care Dumnezeu l-a trimis acolo în spital, fostul director al spitalului, fiți atenți, nu era un om pocăit. N-a fost în viața lui într-o adunare. Și m-am gândit: cum, Doamne? Că ai vorbit unui om nepocăit și ai spus: du-te și ăsta s-a dus, înseamnă că tu te folosești și de oameni nepocăiți. Extraordinar. Dar și ce m-am gândit? De multe ori se folosește Dumnezeu de oameni nepocăiți. De ce? Că pocăiții sunt ocupați. Da, da, ascultați bine. Mai chem pe frate, hai frate la rugăciune. S-a obosit, frate. Hai frate să faci o lucrare, s-a ocupat, frate. Spuneam și aseară, am un prieten care nu are 2 picioare. Un prietenul meu. Un băiat într-un cărucior. Și ascultă ce face omul ăsta fără 2 picioare. Și ce face? Aleargă pentru Dumnezeu. Amin. Nu se împlinește cuvântul Domnului care spune: ales Dumnezeu lucrurile mici și slabe să le facă rușine pe cele mari și pe cele tari. Soacra mea, mama soacra, ascultați, are 81 de ani.
Și ce face femeia asta la 81 de ani? Scrie scrisori cu mâna ei și trimite la femeile